Balada lupului fără clan, care a sărutat noaptea. Balada lupului fără clan, care a sărutat noaptea. Sunt ultimul la intrarea în vechiul Midgard, sângele meu ca jarul și sufletul meu în război. Un vampir cu rune ardând pe pielea mea, condamnat să sărute umbre și să protejeze pământul. În pieptul meu doarmă sete fără nume, nu de sânge, nici de moarte, nici de putere. Este o sete de trup, suflet și promisiune, o sete pe care doar o valchirie o poate înțelege. Colții mei nu mor fără motiv, mâinile mele nu tremură de plăcere, dar când fantomele traversează Helheim, sunt lupul care nu încetează niciodată să ardă. Am iubit în vise care nu erau ale mele, am simțit degete de ceață pe gât, am șoptit versuri în limba aesirilor și nimeni nu a răspuns. Doar fulgerarea unei femei care nu a sosit încă, dar pe care instinctul meu o recunoaște deja. Ea este un scut, o sabie, o furtună, cea care va veni când luna mă va atinge. Supunerea ei sau numele ei, vreau unghiile ei să marcheze pieptul. Vreau gâfâitul dintre piei de urs, dulcele război, dorința neîmplinită să-mi sfâșie sufletul dacă este nevoie, să mă ia cu furie și fără frică, căci acest vampir viking rătăcitor nu-mi doresc decât să moară în dragostea ei. Să-mi lingă rănile ca un lup, să mărâie la mine dacă încerc să scap. Nu m-am născut pentru o fecioară fără cheie, ci pentru o fecioară scutieră care știe să lupte. Când va sosi, nu-i voi rosti numele, nici nu o voi numi a mea, nici nu voi cere iertare. Voi deschide doar ușile mele, crăpăturile mele și regina iepura blestemului meu. S-o lasă bea din gâtul meu dacă este sete, s-o lasă doar îmbrățișată pe cicatricile mele. Aici la granița lumilor o voi iubi cu toate zilele mele gri. Iubește pe cei condamnați, simte flacăra fără să cauți niciodată glorie, doar un nume șoptit în noapte, între piele și rușine. Iubește pe cei condamnați, simte flacăra fără